Bună dimineața tuturor și bine ați revenit la Matinal. În această dimineață eu sunt Bunicuța din Scufița Roșie, iar Valentin, bună dimineața. Bună dimineața, ce ești, Valentin? Definește-te. Om. Omul este o ființă umană, cum ar spune unii înțelepți. Nu, să știi că putem merge foarte lejer la picnic. Cu berochia mea, nu? Da. Este așa idilică. Nu, glumesc, îmi place, e drăguță. E drăguță, nu? E drăguță, a, merge. Așa am zis, da. Merge. E drăguță. Ok. Am fost amândoi așa puțin diferiți, că nici nu am mai purtat sacoul ăsta până acum. Și am încercat ceva nou azi. Și tu cu rochii mai diferite? Da, păi trebuie să încercăm, că de-aia suntem oameni, să încercăm chestii, nu? Să nu ne mai plictisim în viață. Da. Legat de ce ai zis tu mai devreme, că omul e o ființă umană, Adimuto a avut o intervenție asemănătoare după meciul cu Rapid, a zis că am dat un gol, că dacă nu dădeam era 2-0. Da, și dacă nu dădeau ei două goluri, băteam noi cu 1-0. Exact. Depinde cum o gândești, depinde ce perspectivă ai asupra vieții. Da, exact. Eu atâta știre am avut să-ți furnisez în dimineața. Eu am mai multe. Tu ai mai multe. Eu am mai multe, să știi. Bine, hai să ne apucăm de treabă atunci și vă invit să ne rămâneți alături, căci urmează rubrica Revista Presei. Vali, să știi că eu îi povesteam de fiecare dată când venea Ileana Voicuchina la noi, că o duc în Bușteni, nu știu unde. Dar pe America nu i-ai zis că o duci. Niciodată. Că nu știam cum fac cu viza. Păi uite, acum vedem că Ministerul Afacerilor Externe, asta e prima știre, sprijină cetățenii români cu informații privind pașii de urmat în obținerea vizei pentru călătorii de scurtă ședere în SUA. Adică te îndrumă, mi-a prescris doctorul o scurtă ședere. Domnule, vreau și o viză. Și te îndrumă, domnii, ce trebuie să faci? Unde te stai? Tot și totul vedem printr-un pliant de tip smart flyer, nu orice pliant așa... Mai că smart flyer. Adică are un cod QR și îl scanezi și vezi pe telefon și din câte am înțeles, faza e că te trimite direct la un formular acel cod QR. Adică direct tu, după ce ai luat pliantul, ai scanat, ba mai completat... Și pe aia, gata, trebuie să aștept să-ți accepte, dar știu că e și cu interviu chestia asta, nu? Parcă. Nu știu, viză. Mi se pare că la viză e cu interviu. Pentru asta de scurtă ședere, nu știu. Adică mă gândesc că dacă doar vrei să te duci, da, viza... să vezi New York cu două săptămâni și te întorci, nu e o problemă. Dar viza definitivă nu cumva e mai complicat de obținut? Trebuie să ne arăți că ai acolo loc de muncă, ai rezidență. Chestii. Nu că vii tu acolo și îți place America și vrei să stai, nu? Nu știu exact. Uite, hai să ne luăm vize. Dacă tot ai pașaport, viză nu-ți trebuie. Nu vreau să mai facem încă un pact și pe ăsta, că mai avem 10 pe care trebuie să le respectăm. Vedem, mai informează că prin simpla accesare a QR-codurilor inclus în acest pliant, cetățenii români care intenționează să călătorească în SUA, în scop de afaceri sau turistic, pentru mai puțin de 90 de zile, deci după 3 luni caramba, intenționând astfel să depună cerere pentru obținerea vizei temporare de tip B1-B2, vor fi direcționați către formularul, vedem, acesta se numește DS-160. Necesar a fi completat pentru acest tip de viză. Deci ai completat formularul DS-160, după care încarci... de viză. Încarci fotografiile la standardele solicitate și nu selfie din ăla pe care îl pui pe Instagram botic. Nu, trebuie să fie o fotografie probabil mai serioasă, ceva cu tine, să pare om serios și de încredere. Spui? Tu știi câte fotografii din alea tip buletin am acasă, făcute așa în alte zile, n-am mai avut de depus niște acte. La fix. E ok, trimiți, da? O poză de aia și băieții acceptă vin viza. Vin cu taxa, că asta mă interesează. E scump, domne, să pleci în America sau nu? Nu se menționează aici. Nu se menționează, vezi? E afectată și ea de rata inflației. Cred că era, nu știu, ceva la vreo 200 de dolari. N-aș vrea să vorbesc prostii. N-ai vrea, nu? Nu, 100-200 de dolari pe acolo? Sau? Că 100-200 de lei? Nu. De lei, păi draga mea, mergem în SUA, nu mergem la Techerghiola în Moale. Da, sunt și ei cumva exclusiviști, trebuie să facă o filtrare. Bun. Uite, mai avem o știre foarte drăguță. Tot ce trebuie să știi despre programul Rabla pentru electrocasnice. Te-ai gândit să schimbi ceva, mașina de spălat în următoarea perioadă, nu știu, păi da, hotă. Da, mașina de spălat unde stau eu este defectă pe programul de spălare rapidă, curge apă din ea. Ai văzut? La 60 de grade, la 40 de grade, n-are nimic. Aplici la programul Rabla. La 30 de grade, pe spălare rapidă, s-a umplut casa de apă, deci este ceva rău. În toată cățelul pe acolo. Da, nu e bine. Da, nu e business. Mai e puțin timp până la demararea programului. Și începe în data de 17 iunie, iar una dintre cele mai bune vești este că a fost suplimentat bugetul cu 25 de milioane de lei. Știi că anul trecut a fost și scandal mare, că în primele minute s-a blocat site-ul, da. Au fost nu știu câte mii, zeci de mii de persoane care au accesat repede să schimbe aragazul, să schimbe... Păi tu n-ai fi făcut la fel? Ba da, sincer, păi da. E un tichet binevenit și încă am înțeles... Vezi, depinde, mă, și de unde ții. Dacă era și recensământul pe bani, se bloca de mai multe ori site-ul acolo pe era pe autorecenzare...
Cred că nicio țară din UE nu făcea recensământ cum făcea românul. Și de fapt ce bani? Și mici. Dacă se dădeau mici pentru autorecenzare, eram primii. Ce să mai... și mâncat niște mici, nu zic nu. Ok, și începe pe 17 iunie la ora 10. Deci vă anunț de acum, vă anunț în direct că la 10:05 o să fie blocat site-ul. N-aș vrea să fim cărcot așa cum față de... E în mod normal, la 10 începem a doua oră de emisiune. Eu cred că te voi lăsa singur. Mai stau eu cu un invitat singur și stai și eu îmi completez... Îți completez pentru mașina de spălat, da. Și ține până pe 23 iunie. Îți poți crea un cont de beneficiar. Dacă ai deja unul, nu mai e necesar să faci altul. Adică dacă ai fost între ăia care au anul trecut nu prea au prins, cred că ai contul activ deja, probabil. Și după această etapă de înscriere urmează faza de rezervare a voucherelor. Mm-hmm. Ok, deci până pe 29 iunie de ziua mea mi-ar veni 20... mașina de spălat? Pe 23 se încheie, da, cred că ai mașina de spălat până. Și am înțeles, depinde de la cei de la care cumperi mașina nouă de spălat, că ăștia s-ar putea să vină să-ți ia și mașina veche de acasă. S-o ia, deci nu trebuie să stai tu să-ți bați s-o capul ce fac cu ea. O, de, da, da, da. Exact. Ok, uite, știi că vorbeam săptămâna trecută că de luni începe administrarea celei de-a patra doze de vaccin. Mm-hmm. Drept dovadă, ieri chiar a început administrarea cele de-a patra doze de vaccin și vedem că domnul Adrian Marinescu, un domn doctor foarte drag nouă, care a fost prezent de foarte multe ori aici la Metropola TV alături de noi, spune că evident că mă voi vaccina, recomandarea fermă este la cei care sunt vulnerabili. Deci, în continuare, probabil că la noi nu este cazul neapărat să ne mai gândim la un vaccin. Cei care se simt în nesiguranță în continuare raportat la COVID o pot face, dar cei în vârstă sau cei cu probleme de imunitate, cu boli mai dure, să spunem așa, ar putea totuși să vaccineze pentru că ar fi indicat. Sau cei care nu au vreo boală, dar vedem, au peste 60 de ani. I-aș vrea să mă lămurească cineva cum e cu Johnson & Johnson. Dacă ai două doze de vaccin Johnson & Johnson, se pune că ai patru doze de vaccin Pfizer, spre exemplu? Căci, practic, eu ar trebui să fiu vaccinată cu a patra doză, dacă e așa. Tu ai făcut Johnson. Două cure de Johnson. Știi că la început Johnson valora câți două doze de Pfizer. Păi câte doze de Johnson ai făcut? Două. Deci, păi dacă îți mai faci una, ar fi a șase. Exact. Mamă, tu îți dai seama? Îți dai seama? Păi tu ții asta, ții imunitatea până în 2028. Până la finalul vieții, practic. Da. E, și uite, vine și una mai nasoală. Previziuni sumbre pentru economia României. Mai, ce estimările ce privind inflația în 2023. Da. E o isterie generală. Toată presa vuiește despre acest subiect cu inflația și se tot încearcă, ba, scăderea cheltuielilor bugetare, ba, creșterea impozitelor, ce-o fi mai bine... Nu, să mai tragă și ei bani, că nici nu mai știu de unde, da. Iar noi suntem presați de toate nebuniile care se scumpesc, de la benzină până la pâine, curent electric. Până și școala de motor. Vreau să încep școala de motor și tocmai ce m-a anunțat colega noastră Elena de la Makeup, că nu mai e 1200 de lei, 1700 de lei. Deci de la un an la altul... E bine, cumva este normal, pentru că și lor le cresc cheltuielile cu carburantul. Da, e și probabil și cu alte taxe care s-au majorat probabil și pentru ei ca să funcționeze ca școală de șoferi. Da, da. Trăim vremuri cel puțin ciudățele. Dar cred că au fost și lucruri mai rele în lumea asta care s-au întâmplat. O să trecem noi și peste inflația asta, o să ne revenim. Și după cum spun foarte mulți oameni, că în perioadele de criză sunt foarte multe oportunități. Trebuie doar să ai puțin ochi să le vezi. Și cașcavalul pe dreapta. Cașcavalul pe dreapta să bagi atunci când trebuie. Asta e. Dacă ai tu... Hai mă, lasă-mă că vreau să dau o speranță. Vreau să dau o speranță, să aduc o rază de lumină pe o stradă întunecată. Bine, dacă ești dispus să faci sacrificii în cazul în care nu ai economii și îți vinzi mașina și investești într-un business. Dar știi că sunt foarte mulți milionari de succes care au povestit că ei și-au vândut și casa și stăteau într-o autorulotă ca să-și dezvolte un business și tot. Cred că atunci ești mai motivat să faci lucrurile astea. Când știi că ești all-in. Uite, ori țese, ori mori. Soțul lui Celine Dion a făcut treaba asta la începutul carierei ei. A investit tot ce avea și a recuperat cu vârf și îndesat numai când a avut în... 2011 am impresia concertele acelea, cele 500 de concerte într-un an jumătate, practic femeia cânta în fiecare seară, a făcut undeva la vreo 10 milioane de dolari într-un an jumătate, adică uneori chiar cred că orice activitate să ai cu succes. Dacă stai și dai cu pedala la maxim, la accelerație acolo și te duci înainte pe drumul ăla, mă, cred că n-are mă cum să nu-ți iasă, dacă o faci constant. N-ai cum să nu devii bun. Și noi de ce nu încercăm? Păi cum nu încercăm, nu suntem în fiecare dimineață aici de la orele, de la ora 9, în direct până la ora 12. Nu facem lucruri pentru oameni, ca să ne vadă oamenii, să facem, să creștem, să fie și ei fericiți și noi și toată lumea fericită. Auzi, completează colegul nostru, Bobby, de-aia n-avem timp să facem bani. Da, de-aia n-avem timp să facem bani, că suntem la Metropola.
Da. Da, noi culegem informații acum și când am face noi un plan de business să te ții. Mamă, păi nu știi ce ne-a zis doamna astrolog ieri? Mi-a prezis. Dar eu aplic pentru fondurile europene, că eu le primesc. Tu vii cu ideea. Tu le primești, eu vin cu ideea, da. Ai văzut? Facem echipă și la asta. Da, urmează să avem o creștere economică de 2,6% în 2022. Opa. După o creștere economică de 5,9% în 2021. Tu ai simțit așa un boom economic în 2021? Dar parcă a mers bine, dar parcă nici chiar așa să zici că wow. Mai în afară de carburant și electricitate, n-am simțit așa. Da. Previziunile economice de primăvară, mă, ce drăguț sunt astea ale Comisiei Europene. Spun. Tendințele primăvară-vară exact, 2022. Exact. După o creștere puternică în... Ok, rata șomajului a urmat să coboare la 5,5% la 5,6%, deci 0,1% a urmat să se angajeze, să nu mai fie șomeri. Vezi, asta e cumva drăguț. Adică lumea așa lumea a dat seama că s-au scumpit toate și trebuie și trebuie să mai pună osul la treabă, să iasă la muncă. Ai văzut că este o criză la nivelul producției de grâu și de cereale. Da, și știi că se plătește foarte India bine. India s-a retras din cursa aceasta a comerțului, a zis gata, noi ne păstrăm toate cerealele pentru noi, că altfel murim noi de foame. Cred că ăsta e un subiect foarte mișto de abordat și cu o persoană de HR, pentru că de la un timp toată lumea vrea numai joburi de stat la laptop, la birou. Da. Și nu realizează că sunt joburi foarte bine plătite în agricultură. Și nu mai e ca pe vremea lui tataia, de stătai tu cu grebla și dădeai, transpirai o zi întreagă la câmp. Ziua. Nu, stai într-un aparat, nu știu cum se numesc, acele utilaje agricole și pur și simplu la butoane Dar te joci acolo. Dar noi se zice la țară Gloria, vezi că trece Gloria și toată lumea țipa să-i dea copiii din stradă. Nu știu era ce. Am avut impresia că o să-mi spui că se aplaudă când trece Gloria pe stradă sau ceva. Mă, poate într-un alt regim se aplauda, cine știe. Aoleu, da, uite, stai să mergem, să mergem și într-o zonă puțin mai serioasă. După Finlanda și Suedia anunță oficial că va adera la NATO din cauza războiului lui Putin. Mai bea un șa de vodcă domnul Putin când aude aceste lucruri. Guvernul suedez a confirmat oficial luni că intenționează să solicite aderarea la NATO, alăturându-se Finlandei, vecine, într-o decizie care marchează una dintre cele mai mari consecințe strategice ale invadării Ucrainei de către Rusia. Mă, își dau și seama cumva mai multe țări că faptul că n-au fost ei și a fost Ucraina a fost poate pur și simplu o chestie de poziționare geografică. Și că la Moscova e un regim atât de imprevizibil încât nu știi niciodată și e mai bine să ai o umbreluță în caz că începe ploaia. Da, dacă se enervează domnul Putin acum că vede că toate statele scandinave vor în NATO. Cred că domnul și ele Putin... au și graniță cu Rusia. Știi copilul ăla rău din copilărie care mi-a dat mingea peste gard și lovea pe toată lumea și era agresiv și nimeni nu vrea să o face cu el? Cred că ăla atunci e Putin când acum. Crește mare, e prietenos, că nu înțeleg. Nu, cred că ăla e Putin acum. Cred că a rămas supărat. El cu mingea și de la perete cu ea, nu mai are cu cine să joace. Și cred că se cam vede singur în jocul ăsta și mă, oricât de multă încredere în tine și în poporul și armata ta ai avea tu, mă, nu cred că face pasul. Sper, mi-aș dori tare. Deși știm cu toții că se vehiculează peste tot că domnul Putin are butonul magic pe care apasă el dintr-o dată. Nu e chiar de acolo așa. Gata, începem ca în filmele apocaliptice, o să fie praf portocaliu pe străzi și nu este chiar așa, nu. Dar în orice caz, înțeleg perspectiva țărilor scandinave. Eu am fost atât de emoționată când a venit domnul Adrian Năstase cu stiloul cu care a semnat aderarea la NATO într-o emisiune în direct. Efectiv, mi-a venit să plâng și am zis, asta este bagheta magică, cea care eu... sub asta am apărare. E o bucată de istorie acel stilou, da, efectiv. Da. E minunat să te știi apărat în felul ăsta. Și ne bucurăm că România e o țară despre care noi de multe ori spunem că cine, că noi, care noi nu prea suntem, noi suntem ultimii dintre ultimii. Nu, vezi că noi suntem ultimii. Ok, chiar suntem bine, ar trebui să ne plângem. Suntem sub umbrela UE, sub umbrela NATO. Ne-ar plăcea să fim totuși din punct de vedere rutier ca țările UE. Că uite, avem o altă știre. Vrei autostrăzi fără limită de viteză ca în Germania, este? Mă, vreau eu sunt o persoană mai cu minte. Eu vreau autostrăzi. Nu autostrăzi fără limită de viteză, eu vreau autostrăzi. Ok. Vreau și eu să merg ca om unde vreau să văd țara asta, că e frumoasă, să o văd cu autostradă. Cer mult? Nu cer mult, dar avem câteva autostrăzi. Nu fi rău acum, chiar... Hai mă, da, până la mare ajungi. Ne interesează pe noi, da, exact, până la mare ajungi. Dar uite, dacă nu avem autostrăzi, vedem, așa. Limita de viteză pe drumurile expres crește la 120, veste bună. Dar vine și o veste proastă. Că avem numai 18 km de șosea. Nu pot să cred. Doar atât avem de drum expres? La un calcul matematic, nu știu, îl facem câteva minute, nu știu la ce 18 km. Adică
Te bucuri de 120, dar pe 18 km. Modificările codului rutier se aplică de luni, adică de ieri. Privind drumurile expres, viteza maximă e 120, după cum am spus, pentru autovehiculele din categoria A și B, 100 de km pe oră. Adică cu B1 probabil ești la 120. Mașină. Mașină, probabil la motor, tot 100 e... Ești conștient că șoferii din România tot așa circulau, nu e o mare schimbare? Așa, la autostrada, nivel mental colectiv, dincolo de ce spune legea. Are limită de viteză. Da. Dar știi că e vorba aia încetățenită așa printre noi. Dom'le, până în 50 nu ți-a carnetul. Da, exact. E o vorbă din popor foarte nesănătoasă, dar reală. Da. Măi, dacă ar mai face o autostradă pe Valea Prahovei, pe acolo, să scăpăm de zona aia cu marnic. Să mergem la Brașov frumos așa pe weekend. Da. Deci fără să mai pierdem... Măi, trenul este spectaculos, în 2 ore ești la Brașov, despre ce vorbim. Dar nu știi cum e o vacanță de 7 zile a unei familii pe Valea Prahovei? Că 3 zile dus, o zi stai acolo, bei o cafea și 3 zile la întors? Deci nu, dar e pe bune. Am făcut o dată, cred că și 7 ore de la munte până acasă. Deci am avut noroc din Brașov, weekendul ăsta. Am făcut 3 ore jumate. Sunt ok. Nu, ai fost lejer. Unde ai fost tu la munte? Măieciu de Sus. Ah, ok, da. A, dar am luat stațiunile la rând. De la Predeal încolo le-am prins pe toate. Da, de la Predeal când faci dreapta acolo de la Măieciu. Și nu e drum expres acolo, e DN. E DN și plângem. Vestea zilei despre pensii. Se dau bani în plus la pensie. Și e decizia momentului. Deci pensionarii și asociațiile de pensionari și toată societatea a făcut cumva presiuni pe treaba asta cu pensiile, pentru că nu se majorau, iar pensionarii săraci chiar erau printre cele mai afectate categorii din toată șandramaua asta cu inflația. Am cunoscut o bunicuță care avea, Valentin, 350 de lei pensie, după ce muncise o viață întreagă. Exact. 350 de lei pensie și m-am găsit-o la un moment dat, am fost cu colegii de școală la ea să-i ducem către ceva și gătea urzici cu mămăligă rece de vreo 2-3 zile. Deci este o veste foarte bună că se majorează pensiile. Da. E o veste foarte, foarte bună. Oamenii ăștia merită mult mai mult de atât. Cu siguranță. Așa că... Merită, deci nu luxul, merită să trăiască. Da, merită să nu-și mai pună problema zilei de mâine. Pur și simplu. Să ai viață, să dorm cu capul liniștit pe pernă, că mâine ai ce să mănânci și ai ce bea. Da. Și îți poți plăti măcar întreținerea, curentul și gazul. Da. Acum, am terminat cu revista presei. Terminat cu revista presei și închem așa. Încercăm să redresăm puțin situația, că ne-am tristat puțin gândindu-ne la bunicii României. Dar tinerii României se bucură de videoclipuri pe TikTok. Cele mai vizionate videoclipuri au fost surprinse de către frății. Pe cine putea altcineva? Cine poate să afle tot dacă nu frăția noastră? Și avem și noi așa o retrospectivă a celor mai vizionate videoclipuri. Hai să urmărim pe frății și să vedem cine este creme de la creme. Vreau să mergem puțin pe TikTok, acolo unde se dă moda. Hai să vedem sunt cele mai vizionate și mai apreciate TikTok-uri ale vedetelor noastre. Actually did it myself. Yeah. Nice. Mă urmărește, pas cu pas și non-stop. Doar pentru tine sunt, iubirea mea. Numai aici la Acasă TV. Total schimbată. Îți place? Te iubesc mult. A
Am rămas cu ritmul Doiniței Oancea. Vreau să vă spun atât, are peste 3 milioane de vizualizări și peste 300 de mii de aprecieri în mai puțin de o săptămână. Este o maneluță, dar este o maneluță care a prins foarte tare pe TikTok. Iar uitându-mă acolo în comentarii, nu mai râde Leana, toată lumea o apreciază pentru că este extrem de feminină, naturală, finuță, adică n-am văzut-o cu onduleuri vulgare și nici... Doinița e de acolo. Păi da, mă, asta este și ideea, da, e apreciată. Da, dar e mișto. E foarte da, mișto. Să nu mai dați, că ați dat foc la tot TikTok-ul cu da, Carla. De nu mai fac pompierii în față, lasă. Nebunelor, nu dați întreba și pe noi. Și pătălăi, și apropo de pătălăi, mai lăsați-mă că de când a scos Bogdan de la Ploiești, cu, sunt maluma de rom, tot mă credeți maluma, dar mai stăiați. Ascultă și tu manele. Nu ascult manele. Mi se spune Bogdan, maluma de România și mai departe. Nu cred că există asta pe... Eu nu ascult, eu ascult doar Vali Vigelie. Leana, te-am pierdut în ce epocă trăiești? Eu, da, când cânta Vali Vigelie cu corul românesc. Dar l-ai văzut și pe Vali Vigelie că i-a pus soția cu amanta aia? Nu mă bag în discuția aia. Păi nu știam deja că are... Da, nu era oficial așa, era mai oficial. Să se ducă mă în apartament când nu e aia și să-și pună unghiile pe balcon. Nu se poate așa ceva. Cine și-a făcut unghii? Deci tot eu am citit presa săptămâna asta. Păi da. Ce să fac? Ai timp de când ți-ai deschis? Ești magnat? Abia aștept să vin la tine la atelier, Florin. Da, și eu abia vă aștept. Abia aștept să-i faci deschiderea oficială pentru că vom și pe mine mă chem. Dar trebuia să spunem pe cine iubim de aici, de la TikTok-ul ăsta. Da, da. O iubim pe Antonia și spunem la mulți ani la Alex Velea. Astăzi e ziua lui. A, la mulți ani, să-i sănătos. Iar oprișan pe fiu. De mie asta îmi place. Cu... Tu mă vezi pe mine, deci eu aș fi în stare să fac. Cum era să fac la Rățuște. Să ferească bunul Dumnezeu și Neculița Domnului. Inteligența, îmi place maxim oprișan cu Ramona. Numai pentru tine sunt iubirea mea. Doar aici la Metropola TV. Iar am pierdut asta, nu înțeleg nimic. Da, mă, nu știi pe Nikita? Nikita de acum. Așa, și cum? Ce face? A devenit un trend acum pe TikTok. Numai toate patru jocurile au devenit trenduri pe TikTok. Mă rog, toate sursele de inspirație aleg asta. Ideea este că ați dat foc la toată karma nebunelor și nu ne-ați lăsat și nouă măcar puțin așa. Asta e de la Popești? Cu karma? Lele? Nu știu. Doamne, să ferească. Cred că Lele. Dar în fine. La ce îi pun eu pe copiii mei să se uite la televizor? Nu, pe YouTube la să nu-i scapi. Nu, la televizor mai scapă. Superbă rochie îmbrăcată de frății. Mi se pare că îi se potrivește foarte, da, foarte da, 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 da. Foarte tare cu marea. Frății este impecabilă de fiecare dată. Dar și că s-a supărat pe mine, frății? De ce? Că i-am zis că e puțin nașă. O rochie foarte drăguță, am zis că e puțin așa și asta s-a supărat pe mine. E un puișor așa. Rățușcă, da, rățușcă, da, da, da. Și așa când dai ceva cu rățuștele mele pe apă sau dus. Da, știi că ea cânta, da, ziua aia chiar cânta. Ziua. Și eu astăzi de dimineață mă gândeam dacă să urc sau nu la colegii noștri de la Sport Total FM, așa să intru peste ei și să-i sperii, dar am zis... Erau scări, poate... până acolo nu erau scări și ai zis că exact. E prea de dimineață ca să urci pe scări. Am zis că e puțin greu la prima ora dimineții, dar mâine dimineață vă avertizez, băieții, e posibil să vă fac o vizită. Pe această cale vă invităm să ne povestiți care sunt ultimele informații din lumea sportului. Bună dimineața, Gabriel și Daniel! Neața, băieți! Bună dimineața! Bună dimineața tuturor! Te așteptăm, Georgia. Păi, ultimele scandaluri, poate, că așa e mai frumos în sportul nostru. Bă, sportul nostru, fotbalul nostru, este de fapt o declarație incriminatoare. Asta a fost știrea zilei de ieri. Gigi Becali a recunoscut la Pro Arena că în 2013, practic, s-a dat la o parte FCSB dintr-un meci cu era Viitorul. Steaua atunci, cred. Sau era Steaua. Mă rog, Steaua actuală FCSB, cum vrei tu. Echipa lui Gigi Becali s-a cam dat la o parte din fața Viitorului. Sigur, toată lumea a spus de atunci până astăzi că a fost un meci dubios. Acum Gigi Becali de fapt recunoaște că l-a forțat pe Laurențiu Regecamp să bage jucători mai tineri, mai puțin combativi, ca să-l ajute pe finul Hagi, nu? Că asta a fost, de fapt, declarația lui Gigi Becali. Pe mine m-a amuzat mai tare contextul decât declarațiile respective, pentru că nu suntem născuți de ieri, n-am băut prima oară lapte cu biberonul și ne-am dat seama că a fost ăla umblat. Ce m-a deranjat e faptul că a folosit aceste informații și au apărut aceste informații în momentul în care el a făcut o conexiune și a zis, domnule, mi-am ajutat familia. Familia de ce nu mă ajută pe mine? Făcând aluzie la primarul Pandele pentru faptul că nu i-a dat meciul. Da. Da, adică eu
l-am ajutat pe Hagi, da, și el nu mă ajută pe mine? Cam e, ceva de genul. Ce nu înțelege Gigi Becali e faptul că fotbalul ăsta nu se joacă între familii. Se joacă pentru publicul din România, se mai uită și alții din străinătate și așa mai departe. Dar trebuie luat în calcul faptul că în acest moment există un fotbal, iar imaginea lui este prejudiciată, da? Adică noi vorbim că putem să aranjăm meciul, deci nu mai contează publicul, spectatorii, că ei se uită, nu se uită. E foarte important doar faptul că jucăm noi între noi, ca o partidă de table. Gata, vezi că a venit cineva aici. Salut! Vreau să vă zic că am alergat cu pantofi în mână. Asta am vrut, vă spuneam eu dacă l-a arătat Georgia. Pantofi cu toc, vorba aia, 10 cm cât ți-or fi. Cât sunt? Sunt 10? Vreo 7. 7, oricum. Și sunt cui. Adică, de. Uite cum e. Vorbim despre Gigi și apare Georgia. Nu prea să, să pupă chestiile astea. Împreună. Când am văzut-o pe Georgia alergând, suntem așa am vecini, crezut. Nu știu dacă știați. Cum? Suntem și vecini. Când eu am... și domnul Gigi. Greu cu respect. E onoare pentru el, să înțeleg. Că de ieri încoace nu mai e onoare pentru vecinii lui Gigi de când a recunoscut că a trântit un meci. Când am văzut că fuge George, așa am crezut că s-a furat mireasa prima oară, vreo nuntă pe aici, la etajul 3, 4. În casa presei, nuntă, Dumnezeule, nu merge. Vezi cât de urâtă e clădirea pe afară. Dar nuntă aici. Terasa e frumoasă. Terasa e frumoasă, într-adevăr, da, așa e, toate terasele din București sunt frumoase pentru că vezi orașul de sus și nu vezi cât de murdar e, să zicem. Ce mai e pe la voi pe jos pe acolo? E bine, e mult mai rece decât e la voi, la voi e foarte calm și cum rezistă. Am să-ți explic de ce. Dacă lăsăm prea rece, nu se poate sta aici. Dacă lăsăm închis complet, iar nu se poate sta aici. Și atunci suntem într-o situație de asta mai delicată așa. Ce vreau de fapt, dacă tot ai venit aici, da, să știi, noi nu ne auzim, da, înainte, de data asta putem să și vorbim, da? Am bârfit TikTok-ul, să știi. Mă așteptam, cunoscându-vă de un an și ceva, deci, mă așteptam. Ne-ai nenorocit, am aflat și cine-i Olaru, cine-i cine, mă, Oancea, cine sunt, mă, Daniele? Nu știu, habar n-am. Nu știm, vezi că nu știm. Dacă nu era filmul de 11 ani, nu știam ce înseamnă TikTok. Eu am recunoscut, mă uit pe TikTok la Husky. Îmi place rasa și îmi plac în rest. Eu mă uit la papagali, la Marele Alexandru. Foarte bun, foarte bun și papagalii, da? Și papagalii. Nu sunt cu favoritisme, Daniela, aș fi venit și la tine și am să vin într-o bună dimineață, doar că mi s-a comunicat din regia noastră, du-te la Gabriel că e mai mult loc. Foarte simplu. Adevărul că la el e mai complicat să și din spate acolo, da. Aici nu, dar o să fac loc pentru mâine, adică nu-i problemă. Deși, atent, odată e cald aici și transpira roncul. Acum transpiri de emoție, că e în spatele meu și știi, când ai pe cineva în spate e mai ciudat. Și am transpirat de-a binelea, frate, uite. O să dăm drumul la aerul ăla, da. Gabi are o geantă. Să-l salut și eu pe prietenul meu, Dan Chiran, care vă ascultă și este fanul vostru. Uh-huh. Și nu l-am mai salutat de mult, am zis, dacă tot v-am făcut o vizită și sunt chiar în platou, chiar din platou vostru, să-l și salut. Dacă tot ne-ai făcut o vizită, să ne lași pantofii să pleci așa. Nu, dar nu, am ambii pantofi, că dacă lași unul, știi cum e cu cenușerea asta și căutăm după aia pantoful, cine te face în casa presii. Voi în platou la un moment dat. Bine, mulțumim. Și noi. Și mulțumim de vizită încă o dată. Se descurcă? Toate bune. Bine. O să facem așa, o lăsăm pe ea să iasă. Așa, ca să vadă lumea cum pleacă, așa, o să închidă și ușa și o să zic toate bune pe mâine. Toate bune. Toate bune, ne revedem mâine. Dragilor, după cum ați putut vedea, am fost lăsat singur în platou de către colega mea, Georgia, care a plecat la etajul de sus la radio, așa că vă invit până când Georgia aleargă înapoi cu pantofiorii în mână să urmărim un calup de știri. De la 1 ianuarie 2023 ar putea să intre în vigoare impozitul progresiv pe venituri dacă guvernul va elabora un set de modificări ale codului fiscal până la 1 iunie 2022. Revenirea la impozitarea graduală și eliminarea cotei unice de impozitare ar însemna introducerea mai multor praguri de venit și de cote diferite de impozit pentru aceste praguri. De exemplu, pentru un venit lunar de până la 2000 de lei, impozitul ar fi 0, iar de la 2000 la 4000 de lei, impozitul ar fi de 10%. Anunțul referitor la modificarea codului fiscal a fost făcut de liderul PSD, Marcel Ciolacu. El a precizat că modificarea codului fiscal se impune pentru a atenua efectele creșterii îngrijorătoare a inflației. Liderul social-democrat susține că o reglementare în zona prețurilor la energie ar fi avut efecte pozitive imediate pentru scăderea inflației. Inflația aproape 42%, m-am uitat și eu pe cifrele de la INSE,
sunt inflația influențată în continuare de prețul de la energie, pentru că nu s-a reușit companiile să închidă toate compensările. E posibil că dacă Ministerul Energiei închide acest capitol cu compensările energie, inflația să mai scadă. Președintele PSD, Marcel Ciolacu, spune că sunt mai multe măsuri fiscale care trebuie discutate de guvern, inclusiv introducerea de cote diferite de TVA la produsele alimentare. Sunt mai multe măsuri fiscale pe care cred că va trebui să le luăm, să le prezentăm până în 1 iunie, după cum bine știm. Codul fiscal trebuie modificat cu 6 luni înainte, ca viitorul buget de stat să-l construim pe măsurile luate de la 1 iunie cu efecte de la 1 ianuarie. Rămân la părerea în continuare că, cel puțin în zona prețurilor la energie, ar fi trebuit venită cu o reglementare și ar fi avut efecte imediate. Compensarea, după cum vedem, a creat un decalaj. Socialdemocrații sunt optimiști că vor reuși să-și convingă partenerii de guvernare să modifice codul fiscal. Veste bună pentru cuplurile tinere. Guvernul a anunțat că va oferi un sprijin financiar pentru ca tinerii să-și poată lua credite garantate de stat pentru nunți, botezuri, mașini de familie sau pentru a plăti creșa sau grădinița copilului. Toate aceste lucruri vor fi posibile datorită unui nou proiect anunțat de premierul Nicolae Ciucă cu ocazia Zilei Familiei. Nicolae Ciucă a anunțat că guvernul va aproba programul Family Start, destinat cuplurilor tinere care au nevoie de ajutor pentru nunți, botezuri, autoturisme de familie, plata chiriei sau pentru a plăti creșa sau grădinița copilului. Tinerii vor putea accesa credite bancare garantate de stat de până la 15.000 de euro. Sprijinim familiile la început de drum prin credite garantate de către stat pentru organizarea nunții, a unui botez sau pentru achiziția unei mașini de familie. În scurt timp, programul Family Start va fi aprobat în ședința de guvern. Acordăm o atenție specială familiilor vulnerabile în situații de risc. Din păcate, avem 1,3 milioane de copii afectați de sărăcie sau excluziune socială în România. Un copil din 3 nu are acces la servicii medicale și riscă să fie abandonat în grija statului. Este motivul pentru care finalizăm planul de acțiune prin care instituim la nivel național garanția pentru copii. E datoria noastră să ne asigurăm că toți copiii au acces la servicii de bază fundamentale, a anunțat premierul pe pagina sa de Facebook. Ministrul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, Gabriela Firea, spune că beneficiile pentru tinerii care vor opta pentru creditele garantate de stat sunt nenumărate. Pentru acest tip de credit nu va fi nevoie de dovada unui venit sau de ipotecarea unei proprietăți. Este vorba despre credite care sunt garantate de către stat în cuantum de 10.000 de euro pentru studenți, pentru a-și plăti anumite nevoi personale, și 15.000 de euro pentru tinere familii sau pentru tineri în general, nu neapărat constituiți într-o familie, pot fi cupluri la început de drum. De asemenea, pentru achitarea chiriei sau, dacă au copii, pentru plata creșei, grădiniței, after school, dar și evenimente personale. Diferența dintre aceste credite și un credit obișnuit de consum, care poate fi contractat acum de la o bancă privată, este în primul rând garanția statului. Nu se cere dovada unor venituri, de asemenea nu se pune gaj pe anumite proprietate, deci sunt favorabile tinerilor. Premierul a anunțat că programul va fi aprobat în cel mai scurt timp de guvern, iar tinerii vor beneficia de acest ajutor peste câteva săptămâni. După valul de scumpiri din ultima perioadă, bolnavii mai primesc o lovitură. A crescut și prețul medicamentelor. Motivul? Tariful la energie și transport a explodat, iar asta a făcut ca cele mai căutate produse din farmacii să fie mai scumpe decât în urmă cu un an. Românii sunt obligați astfel să apeleze la produsele cele mai ieftine sau să plătească diferența. Își permit sau nu, oamenii nu pot renunța la medicamente și sunt nevoiți să plătească mai mult dacă vor să se trateze. Nu am o sumă pe care o dau lunar, dacă se îmbolnăvește cineva, sau să zicem copilul se îmbolnăvește cel mai des, undeva la 300-500 de lei pe lună. Vreo 250. S-au scumpit față de anul trecut? S-au scumpit. Acum, de exemplu, am dat 254 de lei. Și aceleași medicamente, acum câteva luni, cât dădeați pe ele? Sincer, nu m-am gândit, dar
cred că mai puțin. Destul de mult, mai ales că suntem doi și suntem în vârstă și asta e ce să facem. Trebuie să ne conformăm. Mulțumesc frumos. Și noi vă mulțumim. Uneori, România aleg să cumpere și medicamentele mai ieftine, tot din cauza prețurilor. Adică cele foarte scumpe încerc să nu le iau pe cele originale. Mă orientez și eu în funcție de, eu știu, de banii care i-am. În farmacie aflăm câteva informații utile pentru români. De regulă sunt medicamente, marea majoritate, pe rețete gratuite compensate. Sunt și altele care nu se compensează și au tot așa preț impus, care trebuie respectat de orice farmacie. Iar la audițiuri scumpirea a fost mai de mult, prin februarie cred că a fost ceva. E diferență acum între anul trecut și anul acesta? Da, este. Câteva produse chiar și-au dublat sau triplat prețul. Dar intră tot la medicamente cu preț impus. Farmaciștii ne mai spun că uneori trebuie să facă și compromisuri, să vândă la bucată, deși se interzice prin lege. Vacanță cu sfârșit tragic pentru o româncă în Thailanda. O poză a costat-o viața pe tânăra de 23 de ani. Ea a încercat să-și facă un selfie la o cascadă. Fata ar fi alunecat, iar în cădere s-a lovit cu capul de stânci. Tânăra era în vacanță cu prietenul ei. Acesta a alertat imediat autoritățile. Mai multe echipaje de salvatori au fost trimise la fața locului. Medicii au constatat că fata decedase în urma căzăturii. Turista avea cetățenie română, dar locuia în Austria. Era de câteva zile în vacanță în Thailanda. Trupul ei a fost dus la un spital din zonă pentru o examinare post-mortem. M-am întors? E aici? În carne și oase? Nu vrei să știi ce aveam pe picioare, că m-am descălțat și am alergat până la etajul 5. Până... Dai seama, eram... Superb, superb. Poate să-mi dai pantoful. Nu, că mi l aduceau băieții, n-ai auzit ce au zis, de ce nu șurea asta? Nu șurea asta, da. Nu le-am lăsat pantofii, data viitoare. Data viitoare te duci tu. Da, ok, bine, hai așa cal, facem. Dar știi că puteai scute oricum și dacă erai fără pantofi, afară destul de cald, nu-ți îngheață picioarele. Am observat, nu? M-am tras așa puțin cu ochiul către colega noastră Romina, dar hai să aflăm veștile. Da, hai să ne spună Romina. Bună dimineața! Bună dimineața, vin cu vești bune la această oră pentru că soarele este prezent în foarte multe zone, astfel că vremea se menține caldă în mare parte din țară. În Dobrogea și Bărăgani este vreme frumoasă până spre seară. Temperaturile au urcat până la 20 de grade în Constanța, dar și în Tulcea. În jumătatea nordică a Moldovei și în Bucovina avem soare și atmosferă plăcută la această oră. Maxima atinge 16 grade Celsius la Iași, dar temperaturile sunt în ușoară scădere și în Suceava, aici temperatura este de 14 grade Celsius. În ținuturile vestice, cerul este mai mult noros, apar averse însoțite de descărcări electrice, căderi de grindină și vijelii. Temperaturile se opresc la 19 grade Celsius în Arad. În Oltenia găsim tot atmosferă instabilă, soarele se arată trecător, iar ploile apar pe timpul zilei. Temperaturile ajung la 18 grade Celsius în Râmnicu-Vâlcea, dar și în Târgu Jiu sunt 17 grade Celsius. În București avem parte de o zi frumoasă și caldă la această oră. Valorile termice ating 22 de grade Celsius în partea de nord și 20 de grade Celsius în centru. Însă instabilitatea crește pe seară și la noapte, când se înorează și vin averse însoțite de descărcări electrice și de intensificări ale vântului. Acestea sunt informațiile despre vreme la această oră. Ne revedem mai târziu pentru mai multe detalii. Mulțumim tare mult, Romina! Urmează să aflăm și date din lumea astrelor de la colega noastră care ai voi datora 365 de miei, Ioana Dăianu. Bravo! Bun, facem progrese! Toate e bune! Regulă, da. Da, eu vreau... Tu vrei bani, să, da, vreau bani, da, da, vreau bani. În continuare vreau bani. Simplu, eu vreau dragoste la RAC și aș vrea să și aflu ce ne prezice Olivia în această dimineață. Bună dimineața, Olivia! Bun găsit la horoscop! Berbecii au de lămurit niște discuții nu tocmai confortabile de zilele trecute. E un fel de reglaj fin pe care trebuie să-l facă. Cu un pic de tact reușesc să transmită mesajul corect. Taurii trebuie să dea explicații pentru niște cheltuieli. Și nu soțului, ci mai degrabă contabilului care îi cere niște hârtii pe care nativul taur nu le mai găsește.
Ziua de azi le aduce gemenilor discuții fără sfârșit în cuplu. Pe principiul unde dai și unde crapă, gemenii spun ceva, celălalt aude altceva și tot așa. Se învârt în jurul cozii până la sfârșitul zilei. Racii sunt foarte implicați la serviciu astăzi. Organizează echipe, împart sarcini și mai ales stabilesc obiective. Au în vedere și crearea unei echipe nucleu, pe care să se bazeze în realizarea proiectelor mari. Leii sunt mai romantici, mai sentimentali azi. Ei visează departe, poate chiar la o persoană care se află peste mări și țări. De asemenea, pot să primească vești bune în privința unor situații ce implică străinătatea. Fecioarelor le crește încrederea în banii pe care i-au investit până acum sau decid că este timpul să facă investiții cu economiile pe care le-au adunat până acum. Au noroc la investiții sau la banii altora. Balanțele au parte de armonie în cuplu. După discuțiile și deciziile din ultima perioadă, lucrurile se îndreaptă spre bine, iar nativii nu pot decât să se bucure. Scorpionii profită de promoțiile de sezon și fac cumpărături la preț de chilipir. Este la fix, mai ales că din punct de vedere financiar nu o duceau strălucit. Săgetătorii au parte de discuții tensionate acasă. Nemulțumirile din familie parcă sunt toate adresate doar către ei și nimeni altcineva nu este în aceeași barcă cu ei. Mâine e o altă zi, o altă perspectivă. Capricornii sunt puțin obosiți. Ei caută să stea mai retrași, să se detașeze de părerile celorlalți și mai ales să-și audă vocea interioară care are multe să le comunice. Vărsătorii pot fi dați peste cap de o hiperactivitate mentală care simt că nu le dă pace. Au prea multe gânduri pe care nu le pot controla și care revin în mintea lor, indiferent ce fac. Un pui de somn poate fi o soluție pe termen scurt. Liniștea peștilor vine din echilibrul celor două domenii importante, familie versus carieră. Acasă au parte de nemulțumiri, critici și reproșuri, motiv pentru care se refugiază în muncă. Dacă vreți să aflați mai multe sfaturi din lumea astrelor, accesați contul de Facebook astrolog Mihaela Totir. Dragilor, vedem tot mai des că în spațiul public se dezbat probleme care țin de mediu. Vorbim în special aici de reciclare, se discută foarte intens la nivel european, se discută foarte intens și la nivelul țării noastre, la nivelul României, despre reciclare și despre importanța reciclării. Însă, totuși, noi suntem cu un pas parcă în spate față de alte țări. Și în acest sens avem un invitat potrivit în această dimineață, doamna Mihaela Frăsineanu, bine v-am găsit, director executiv al Asociației OIREP. Ambalaje. Bine ați venit. Bună dimineața. Mulțumesc pentru invitație. Bine ați venit. Vedem că lansați o campanie numită 1-2-3, o campanie de informare și educare. Ce presupune mai exact această campanie? Ce încercați să modificați la nivelul mentalului colectiv, să spunem? Avem OIREP-urile care în numele producătorilor au obligația de a finanța sistemul de colectare, transport, sortare și reciclare a deșeurilor de ambalaje. Cele membre ale Asociației OIREP Ambalaje și-au propus să schimbe mentalități, să schimbe comportamente, pentru că aveați dreptate în momentul în care spuneați, afirmați că suntem cu un pas în urmă. Nu am învățat încă să colectăm separat și nu am învățat încă cât de important este acest gest normal și firesc. Trebuie să demonstrăm cetățenilor, populației și nu numai, că tot ceea ce facem poate să fie simplu, de bun simț, normal și firesc. Evident, evident, dar vedem, avem niște cifre pe care mi le-am notat. În România, 70% din deșeuri ajung la groapă, în timp ce media în Uniunea Europeană este undeva la 25-30%. Cum putem noi să facem această tranziție de la groapă către reciclare, în ceea ce privește ambalajele? Cifrele pe care le-ați menționat sunt legate de totalitatea deșeurilor care sunt generate la nivelul țării noastre. Din acest total de aproximativ 6 milioane de tone anual, aproape 30% sunt deșeuri de ambalaje. Acestea nu ar trebui sub nicio formă să ajungă
în depozitele de deșeuri. Cu toate acestea, ele încă ajung, pentru că nu sunt colectate separat și mai ales sunt colectate în amestec cu deșeurile menajere, cu resturile de mâncare, cu deșeurile care nu mai pot fi duse nici la reciclare, nici la incinerare. În condițiile acestea este foarte greu să sortezi deșeurile, să obții niște deșeuri de calitate în așa fel încât instalațiile de reciclare să aibă un randament important și să creștem această cantitate pe care Uniunea Europeană, dar și bunul simț și realitatea din jurul nostru ne obligă cumva să o facem. Ar trebui să înțelegem noi importanța reciclării, nu să stăm doar așa pentru că avem Uniunea Europeană în spate, care ne suflă în ceafă, haideți mai repede. Știm că în 2025 ne-am luat un fel de angajament indirect printr-o directivă europeană să ajungem la gradul de reciclare undeva la vreo 55%, 50-55%. Obiectivele cresc pe an ce trece pentru deșeurile municipale, adică pentru totalitatea deșeurilor generate de populație. Obiectivul pentru 2020 era de 50% reciclare. Din păcate nu l-am atins. Probabil că nu-l vom atinge nici pe cel din 2025. Din fericire, însă, atunci când vorbim despre deșeurile de ambalaje, obiectivele sunt atinse, în fiecare an sunt atinse și chiar și depășite. Tocmai de aceea, producătorii sunt mulțumiți de activitatea de reciclare, însă își doresc eforturi din ce în ce mai mari. Acesta este motivul pentru care va intra în funcțiune sistemul de garanție returnare. Acesta este motivul pentru care avem această campanie prin care demonstrăm populației cât de simplu este să desfaci, să consumi sau să folosești produsul și apoi să arunci unde și cum trebuie. 1, 2, 3. Aceștia sunt pașii simpli. Exact. Și cred, multă lume se întreabă, lume care poate nu înțelege importanța reciclării, păi ok, și câte coșuri o să-mi pun în casă și unde duc eu fiecare coș, unul cu plastic, unul cu gunoi menajer, unul cu sticlă. Înțelegem că este un pic de efort organizatoric, nu este neapărat nevoie să avem coșuri de gunoi. Putem să avem pungi care sunt colorate diferit. În conferința de lansare a campaniei, care este o campanie finanțată de către 7 din cei 8 membri ai Asociației OIREP Ambalaje și care este construită în parteneriat cu Ministerul Mediului, am și demonstrat faptul că nu este necesar să avem atâtea coșuri de gunoi sau atâtea pubele. Putem să punem în pungi colorate, diferit, galben, verde și albastru, în funcție de tipul de ambalaj pe care îl separăm și pe care îl folosim, iar după aceea ele pot să ajungă într-o pubelă, pot să fie transportate la o stație de sortare, iar acolo fiecare pungă va merge pe drumul ei, fiecare deșeu trebuie să meargă pe drumul lui. Plasticul la plastic și diferitele tipuri de plastic, hârtia și cartonul acolo unde le este locul, metalul la fel, sticla la fel. Cumva ne bucurăm că observ parcă și autoritățile locale bat puțin monedă în acest sens. Mi-aduc aminte, în urmă cu un an și ceva, parcă am avut o discuție cu o prietenă care locuiește în sectorul 2 și îmi povestea că dacă nu se colectează selectiv deșeurile, gunoiul de la fiecare apartament, atunci ei vor fi obligați ca asociația de proprietari să plătească gunoiul, să plătească serviciul de salubritate. Dacă ei puneau plastic la plastic, menajer la menajer, sticlă la sticlă, carton la carton, pur și simplu erau scutiți de această nevoie de plată, să spunem așa. Credeți că e o soluție să stimulăm cumva populația, poate prin anumite măsuri de acest tip? Că omul când îi umbli la bani, probabil atunci îl motivează puțin să fie mai... Că la mediu se gândește, da, că planeta, că să avem un spațiu mai bun în care să trăim, dar parcă probabil acolo este ceea ce ar putea să-l motiveze pe om. Nu să primească bani, dar măcar să fie scutit de anumite lucruri dacă o face în felul ăsta. Eugen Simion a spus odată ceva de genul: nu e așa că dacă ne-am face curățenie fiecare în metrul pătrat din jurul nostru, iar metrul meu s-ar uni cu metrul tău și cu al celuilalt și cu al celuilalt, nu e așa că am avea o țară mai curată? Poate că nu ne gândim la planetă și ne gândim doar la spațiul din jurul nostru. Și ar trebui să fim mult mai atenți. Dacă suntem atenți și gospodari, dacă avem un comportament normal, așa cum îl au cetățenii din alte state la care ne uităm și ne întrebăm în permanență, cum de ei pot și noi nu putem. Și privim cu invidie. Și privim și cu invidie, da? O să reușim.
Pe de altă parte, ceea ce vreau să vă spun este faptul că producătorii, prin intermediul acestor organizații de transfer de responsabilitate, sunt obligați să achite costul pentru gestionarea deșeurilor de ambalaje generate de către populație. Aceste costuri sunt acoperite de către OIRP-urile care există la momentul acesta pe piață. Deci populația nu trebuie să plătească deloc pentru gestionarea deșeurilor de ambalaje, doar să facă simplul gest de a le pune separat, în așa fel încât ele, cu adevărat, să nu fie murdare și să fie de calitate, să poată ajunge în instalațiile de reciclare. Acum gândiți-vă, cu cât efortul este mai mare, sau nu, cu cât normalitatea este mai mare, cu atât vom avea beneficii. Pentru că în momentul în care aceste deșeuri nu ajung, da, în depozitele pe care le vedem în jurul, în apropierea localităților, sau nu ajung în natură, autoritatea publică locală nu trebuie să plătească penalități pentru faptul că nu a redus cantitatea de deșeuri duse la depozit. Și în momentul în care nu trebuie să plătești penalități, poți să-ți gestionezi bugetul local într-un mod mult mai eficient și să direcționezi acei bani către investiții cu adevărat importante pentru viața de zi cu zi. Și toată lumea fericită. Da, poate să fie toată lumea fericită. Avem și bani în plus la buget. Aș mai dori să vă întreb, mi se pare foarte important ca acest comportament să fie dezvoltat de la o vârstă cât mai fragedă și cu siguranță generațiile care vin acum din urmă, care sunt acum în școală probabil, vor avea un alt tip de comportament față de generațiile care au acum, nu știu, o anumită vârstă și nu au făcut în școală, habar n-aveau ce e aia reciclare, ce e aia poate protecția mediului înconjurător. Credeți că în școli ar trebui să se insiste mai mult pe aceste lucruri? Ca cei care ies din școli să fie obișnuiți cu un mindset pentru, dacă nu pentru planetă, măcar, cum a spus, pentru fiecare, pentru pătrățica lui. Să avem o lume mai curată și mai favorabilă vieții, să spunem. Educația începe de acasă și continuă după aceea în școală, pe tot parcursul anilor de învățat. În mod cert, ea trebuie să fie continuă și trebuie să înceapă de la cele mai fragede vârste. OIRP-urile pe care le reprezint astăzi finanțează de ani buni campanii care se adresează copiilor de la grădiniță, copiilor din școlile gimnaziale, copiilor din licee, doar că se pare că nu este suficient pentru a forma o mentalitate și a schimba un comportament la nivelul întregii societăți. Acesta este motivul pentru care am venit anul acesta cu o campanie la nivel național care se adresează tuturor celor care consumă și apoi care consumă produse și apoi generează deșeuri. Ne propunem ca anual să venim cu astfel de campanii, să le diversificăm și să ne adresăm în funcție de rezultatele pe care le vom avea în fiecare an și să ne adresăm acelor segmente de populație care au această nevoie de a le fi modelat comportamentul sau poate de a le fi schimbat comportamentul. Vă mulțumim foarte mult pentru că ați fost alături de noi în această dimineață și sper din tot sufletul să ne revedem și să ne revedem cu vești din ce în ce mai bune în această direcție, pentru că este cu siguranță o problemă care ne preocupă pe toți și care implică viața fiecăruia dintre noi. Vă mulțumim foarte mult! Vă mulțumesc și eu pentru invitație! Dragilor, a venit momentul să luăm o scurtă pauză de publicitate. Revenim imediat!